Crăciun fericit, dragii mei telespectatori! Bine v-am regăsit într-o ediție specială, o ediție de sărbători. Așadar, cum v-am obișnuit, în fiecare lună decembrie venim cu informații prețioase și, bineînțeles, care bănuiesc că vă interesează. Și iată că de această dată, în ediția de sărbători, în a doua zi de Crăciun, se află alături de mine domnul dr. Răzvan Betea, medic ginecolog și activează în cadrul Spitalului Județean de Urgență din Deva. Vă mulțumesc, Crăciun fericit, la mulți ani! Mulțumesc frumos pentru invitație, Crăciun fericit dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră! Domnule Răzvan Betea, conceptul ediției de sărbători este să stau de vorbă cu dumneavoastră, cu medicul Răzvan Betea, dar și cu cetățeanul Răzvan Betea, să vorbim și despre lucruri mai personale, adică ceea ce nu știe omul care se uită la noi, ceea ce nu expuneți în fața oamenilor. Așadar, o să am întrebări și reci și calde pentru dumneavoastră, nu este un test, ci este o plăcere și o reală plăcere să discut cu dumneavoastră într-o zi de sărbătoare, să ne dați mai multe detalii despre persoana, omul Răzvan Betea. Cine este omul Răzvan Betea? M-ați luat așa prin surprindere. Este o persoană ca celelalte persoane. Mă diferențează dorința mea și ambiția, ca să zic așa, să fac lucrurile mai perfecte și încerc, din punct de vedere profesional, să mă apropii de perfecțiune, ca să zic așa, nu o să putem atinge, dar dorința mea acolo este și toate lucrurile acestea se îndreaptă către binele pacientelor. Din punct de vedere profesional. Exact. Iar din punct de vedere personal? Din punct de vedere personal, sunt căsătorit, am o fetiță de 6 ani. Să vă trăiască. Soția mea este și ea medic, lucrăm împreună la Spitalul Județean de Urgență Deva. Spuneți-ne din ce zonă sunteți. Sunteți de aici din Deva, din județul Hunedoara? De unde ați venit, să zic așa? Da, de unde am apărut. Da, sunt din Brad, mai exact. Am absolvit acolo liceul teoretic Avram Iancu. Ulterior am urmat Universitatea de Medicină și Farmacie de la Timișoara. După care rezidențiatul, 5 ani la Timișoara. Ulterior am venit la Deva, am mai urmat cursuri suplimentare la Institutul Oncologic Alexandru Testoreanu din București, la Universitatea din Oradea și numeroase cursuri, congrese. Am înțeles. Ați trecut direct la etapa studiilor și următorul pas spre medicină. Dar aș vrea să vă întreb când erați copil, vârsta fragedă a dumneavoastră, în cap aveați tot că veți deveni medic, aceasta era dorința. Știți că toți întreabă ce vrei să devii când vei crește mare, medic, polițist, vedetă, inginer, diferite domenii. Aveați această pasiune de mic, vă atrăgea medicina? Nu, dificil de spus. În familie n-am avut pe nimeni în domeniul medical. Ulterior, când am mai crescut, eram atras, ca să zic așa, de științele exacte, de matematică, de fizică, de chimie. Ulterior, am găsit așa și câteva lucruri științifice și statistice în medicină și pe motivul ăsta am mers mai departe pe medicină. De la ce vârstă? Cam câți anișori aveați atunci? 16, 17? Cam așa, cam la 17 ani eram la liceu, am avut și ocazia să lucrez cu o profesoară de biologie care a reușit să insufle așa dorința și partea asta de biologie, anatomie și a reușit să mă atragă și de acolo un pic s-au îndreptat lucrurile către partea de medicină.
Spuneți-mi dacă atunci ați găsit în următorii 2-3 ani un medic model pe care ați dorit să-l urmați, dacă ați reușit să-l urmați sau care a fost modelul dumneavoastră? Da, ulterior, în momentul în care am intrat la facultate, am avut tot felul de profesori, de mentori, ca să zic așa, care mă inspirau, dar niciunul care să zică pe acesta vreau să-l urmez. Ce m-a fascinat cel mai tare a fost în momentul în care am ajuns la rezidențiat și când am început colaborarea cu doctorul, care părerea mea că este maestru, ca să zic așa, al ginecologiei, Mihai Băcilă, care a reușit să-mi pună bisturiul în mână prima dată și să-mi insufle partea de ginecologie, chirurgie ginecologică, de asistență la naștere, de la care am învățat enorm de multe și pentru care am un respect foarte mare. Aș vrea să ne spuneți, domnule doctor, cât de greu sau cât de ușor este să practici această meserie, a fi medic ginecolog. Cum o percepeți dumneavoastră această meserie? În primul rând, înainte să poți să fii medic, trebuie să faci câțiva ani buni de școală, după care urmează rezidențiatul și vă dau câteva informații din perioada mea de rezidențiat, care presupunea începerea activității undeva în jurul orei 7-7 și un sfert, când începeam la spital să internez pacientele. Ulterior, începând cu ora 8-8 și un sfert după raportul de gardă, începeau intervențiile chirurgicale, un număr foarte mare, ajungeam acasă la ora 17, câteodată 18, că după ce terminam intervențiile chirurgicale trebuia să rezolvăm partea de externări, să rezolvăm ieșirile, concediile medicale la paciente. Deci e o muncă de la început foarte greoaie și dacă nu ai pasiune și nu îți place ce faci, e destul de complicat. Și dacă ne raportăm pe partea de rezidențiat, unde riscurile din punctul nostru de vedere profesional sunt foarte mici, pentru că noi eram supravegheați tot timpul de către un medic specialist sau primar, care în orice moment, dacă noi greșeam, ne ajuta. Revenind la partea de medic specialist sau de medic primar, aici răspunderea îți este în totalitate și deja totul se complică. Vorbim despre dumneavoastră, domnule doctor Răzvan Betea, vorbim despre o familie de medici. Ați spus că și soția dumneavoastră este tot medic. Cum se împacă această treabă în casa dumneavoastră, doi medici într-o familie? În casă lucrurile stau puțin diferit față de la spital, pentru că acolo înțelegem foarte bine partea medicală, ne completăm dacă e nevoie de informații suplimentare de pe domeniul ei, însă dacă ne raportăm la timpul pe care îl petrecem în spital și cu orele de gardă, pierdem momente care ar trebui să se raporteze familiei, ca să zic așa, și copilului. Deci e un pic mai complicat acasă decât la serviciu. Spuneți-mi cum ați gestionat perioada când trebuia să vină pe lume micuța și cum a fost starea dumneavoastră și a soției, cum ați făcut față activității de medic, dar și activității de părinte, de a oferi mai mult timp familiei. Pentru mine au fost niște momente mai speciale și prin prisma faptului că, fiind în domeniul ginecologiei, al obstetricii, am putut să monitorizez personal pas cu pas evoluția și dezvoltarea sarcinii. Prin urmare, am văzut fetița, ca să zic așa, de la momentul în care era un embrion, practic o mică pată neagră, crescând ulterior lunar. Am avut posibilitatea asta față de alte persoane să trăiesc fiecare moment. Din acest punct de vedere, da, soția dumneavoastră este norocoasă, având lângă ea un medic în permanență pe perioada sarcinii. Este, și iată, se poate spune și așa, dar câteodată nu o deranja și acest lucru? Nu, din contră, ea am solicitat să mai facem ecografii, să mai vedem, cel puțin, de exemplu, în prima parte, când nu știam sexul copilului și eu suspicionam, ca să zic așa, că este fetiță, ea își dorea, între ghilimele, atunci băiat, a rămas puțin surprinsă, a vrut să mai vedem, să mai urmărim, să mai așteptăm, încă nu credea. Dar după care s-a convins și suntem fericiți.
cu ea, ne aduce doar bucurii. Am înțeles. Aș vrea să revin la acel moment de model în viață. Dacă până la vârsta de 17-18 ani nu ați avut un model sau poate ați găsit o persoană care să vă îndrume pașii în perioada aceea de adolescență, ați găsit pe cineva? Întrebarea mea este. Da, pe fiecare etapă am avut un model, dar nu referitor la medicină. De exemplu, pe matematică aveam dirigintele nostru care era un profesor foarte bun care reușea să ne facă să ne atragă matematica. Am avut pe parte de chimie model, pot să spun aici, pe mama mea, care este și ea profesoară de fizică chimie, m-a ajutat în partea științifică. Am găsit în fiecare etapă câte un model, dar dacă ne raportăm, v-am spus, pe partea medicală, este unul singur. Am înțeles. Domnule doctor Răzvan Betea, vin cu o altă întrebare și aș vrea să-mi răspundeți cât puteți dumneavoastră de sincer, dacă puteți să-mi răspundeți. Activitatea dumneavoastră în cadrul Spitalului Județean de Urgență Deva este de câți ani? Eu sunt angajat al spitalului din 2013 în urma unui examen de rezidențiat la nivel național. Dar așa ați ajuns să activați aici la spitalul exact, din Deva. Exact, am dat un examen, un concurs la nivel național, am obținut postul de rezident în cadrul Spitalului Județean de Urgență Deva, dar rezidențiatul trebuia desfășurat într-o clinică universitară, prin urmare clinica era cea din Centrul Universitar Timișoara. Și am venit fizic la Deva în 2018, la 1 ianuarie. Iar soția dumneavoastră este din Deva? Sau din ce zonă este? Că v-a atras Deva, da, putea să rămâneți la Timișoara, întreb și eu. Sau... Da, noi ne-am cunoscut în timpul facultății, ea este din Târgu Jiu, nu este din zonă, dar având posibilitatea și obținând acest post, am decis să venim împreună la Deva. Iar din anul 2018 sunteți aici prezent la spital. Care e programul dumneavoastră? Faceți și gărzi? Cât timp, să zic așa, din cele 7 zile ale săptămânii vă ocupă activitatea dumneavoastră? Activitatea, dacă e să ne raportăm la cele 7 zile, cel puțin 5 zile din săptămână sunt aproape 100% ocupate cu partea medicală. Începem programul dimineața, începem intervențiile chirurgicale, avem program de gărzi, efectuăm și un număr de 4-5 gărzi, am efectuat și 7-8 când a fost nevoie. Ulterior consultăm și după amiaza în privat. Totul se rezumă în mare parte, ca să zic așa, la partea medicală. E un program destul de solicitant. Când ați venit în echipa de aici, din cadrul Spitalului Județean de Urgență Deva, cum ați fost primit de echipă, perceput de ceilalți colegi? V-ați integrat? Ați avut probleme de acomodare, dificultăți în a gestiona profesionalismul dumneavoastră, în a vă desfășura activitatea? A fost ușor, a fost greu a vă integra? Pot să răspund în nume personal. Consider că sunt o persoană care nu creează probleme și care poate să ajute prin cunoștințele dobândite. Trebuie să înțelegem că, raportat la județul Medoara, cred că sunt singurul medic și nu cred că sunt convins că sunt singurul medic cu specialitate în ginecologie oncologică, ceea ce nu poate decât să aducă un plus secției, prin urmare o șansă în plus pacientelor pentru a nu se mai adresa centrelor oncologice care sunt și puține la număr. Și cred că am fost bine primit, ca să răspund întrebării dumneavoastră. Cum gestionați viața de medic cu viața de familie, domnule doctor? Că, așa cum ați spus, 5 zile din 7 stați la spital, vă mai rămân 2.
cât timp alocați familiei, dar în aceste două zile bănuiesc că nu sunt weekenduri, că weekenduri aveți. Alternăm, sunt, exact, alternăm. E un program altfel față de al meu sau al altora care lucrează de luni până vineri și iată vine weekendul și l-așteptăm. Mai are și o particularitate, ca să zic așa, specialitatea mea, pentru că noi trebuie să fim de multe ori și la dispoziția pacientelor, urmărindu-le pe o perioadă de timp multe, au dorința și așteptarea să le fie alături și în momentul nașterii și, prin urmare, fiind un moment care tu nu-l poți estima exact, trebuie să fii disponibil de cele mai multe ori când ești solicitat. Iar dacă ne raportăm la timpul și cum îl îmbinăm, eu personal am posibilitatea că soția înțelege nivelul și munca pe care o depun și mă completează, practic efectuează treburile care sunt legate de fetiță, de mersul la pregătire în timpul în care eu nu sunt. Și suplimentar mai avem și părinții care ne ajută. Și dacă ați adus în discuție cuvântul completează, eu vreau să vă întreb dacă ne puteți spune dacă și dumneavoastră o completați pe soția dumneavoastră la preparatele de sărbătoare. Gătiți? O ajutați pe soție în această privință? În ultima perioadă nu pot să spun că sunt în bucătărie, ca să zic așa, dar dacă are nevoie și sunt acasă în momentul respectiv, bineînțeles că fac treburile mai mult de ajutor, de bucătar. Dar așa un fel de mâncare știți să faceți? Excelați într-un anumit fel de mâncare? Sau excelați doar la a mânca? Și la a mânca nu neapărat, dar ne descurcăm în cele uzuale le putem pregăti. Am înțeles. Cea mică vă ajută în bucătărie sau o ajută pe mama în bucătărie? Bineînțeles, îi place să fie prezentă, să pună ea, să pregătească. E foarte implicată în partea asta. Aș vrea să ne vorbiți un pic și despre dacă ar fi să dați timpul înapoi cu ani buni, domnule Răzvan Betea. Ați alege tot această specializare din medicină, ginecologia, oncologia? Sau mai aveați și un alt hobby, exact, o altă asta, pasiune? Pasiune, partea medicală, ca să zic așa, m-a pasionat destul de mult partea de chirurgie cardiovasculară, intervențiile de amploare, ca să zic așa, pe inimă, intervenții mari, dar având destul de puține centre în România pe acest profil și destul de greu să profesez în partea respectivă fără a pleca, ca să zic așa, din țară, am optat să merg pe partea de ginecologie și să fac ceva mult mai amplu, partea de gineco-oncologie, care și aceasta presupune niște intervenții destul de ample, laborioase, cu stres, care sunt consumatoare de timp, de viață, ca să zic așa, deci destul de complicate. Suntem la sfârșitul anului, mai sunt câteva zile, intrăm în noul an, 2023, sper eu cu multă căldură în suflet, cu multă sănătate și cu bucurie pentru toți cei care ne privesc. Dumneavoastră, ce vă doriți de la noul an? În primul rând, sănătate pentru mine și pentru familie și pentru toată lumea, dar dacă mă raportez strict personal... Din punct de vedere profesional și din punct de vedere personal? Și personal și profesional, că le îmbin pe amândouă, ar fi necesară o viziune, da, să ai și o înțelepciune și o putere de muncă, pentru că noi, având profesia asta de medic, trebuie să acționăm în scopul pacientelor și în dezvoltarea secției, în dezvoltarea activității, deci să creștem gradul din punct de vedere profesional al activității, amploarea intervențiilor chirurgicale și totodată adresabilitatea către noi, către medici. Și altă întrebare, unde v-ați vedea peste 5 ani, domnule doctor Răzvan Betea? Am mers eu prea departe, este un răspuns prematur. Dorința mea este să fie tot din punct de vedere
profesional tot la DEVA, dar dacă situația o impune sau este nevoie de altă schimbare, vedem atunci. Dar dorința mea este să aprofundăm partea de ginecologie la DEVA. V-ați gândit în toți acești ani de activitate în domeniul medical pe partea de ginecologie, oncologie, să plecați din țară? Nu. Ați avut, bănuiesc, oferte sau ați, poate aveți colegi, avem contact, prieteni? Exact, bineînțeles, avem discuții, avem și noi colegi de facultate care sunt plecați din țară, dar dorința mea a fost, din momentul în care am început rezidențiatul pe ginecologie, să profesez în România și să aduc aportul pe partea asta de ginecologie, oncologie. Nu v-a tentat nicio ofertă financiară mai mare, nicio ofertă din punct de vedere profesional al unei clinici foarte renumite din, nu știu, Germania, din deci, alte din țară? Din punct de vedere al banilor, niciodată nu am pus pe primul plan obținerea de bani, ca să zic așa, să, și după aceea partea medicală. Dar dorința mea este strict pe partea asta de a munci aici în România. Cum percepeți dumneavoastră, domnule Răzvan, această atmosferă în preajma sărbătorilor de iarnă, Crăciunul, Noul An și mai urmăm cu închiderea sărbătorilor, Boboteaja Sfântul Ion, după care revenim în activitate cu toții? Cum le percepeți pentru aceste mine, sărbători? Pentru mine vin perfect după un an în care am muncit foarte mult. Părerea mea că munca este solicitantă și vine ca un moment de relaxare, de odihnă și de refacere pentru a începe și mai puternic anul viitor. Când ajungeți acasă după, să zic, o tură zi, noapte, da, asta se numește pogardă, vă puteți debarasa de ceea ce faceți la serviciu ca să puteți să creați o liniște și să vă creați o liniște acasă? Încerc să fac diferența între partea de spital și partea de acasă, dar există situații și momente în care există complicații, există cazuri foarte complexe și grele care nu mă lasă să mă debarasez complet, mintea îmi stă acolo, să găsesc soluții, variante de tratament chirurgical. Deci există și momente din acestea. În afară de medicină, ce pasiuni, ce vă mai place să faceți? Să călătoriți, să citiți, să faceți sport, să jucați fotbal, da, să vă uitați la un meci, da, de fotbal? Nu știu, aș vrea să ne ca spuneți oricine, câteva lucruri. Pasiunile sunt legate de sport, doar că am avut un eveniment nefericit în care mi-am fracturat mâna și de atunci mi s-au cam restricționat partea asta de activități. În liceu jucați fotbal? Bineînțeles, bineînțeles. Toate sporturile le practicam. Dar ne rezumăm acum pe partea asta de citit și mai mult pe partea medicală, da? Și să încercăm timpul liber care îl avem să îl petrecem călătorind, mergând și în concedii. Vă place mult să călătoriți în țara dumneavoastră, în România sau și în străinătate? Îmi place, bineînțeles, și în România și în străinătate, depinde de sezon, că de obicei mie îmi place mai mult sezonul cald și atunci evit. Și soției? La fel. A, aici, da, potrivim, și cine organizează soția, concediul, vacanța, mini-vacanța? Toate sunt organizate de soție, ea doar îmi trimite pe WhatsApp, de exemplu, ofertele, gata, procurate și eu zic doar că mergem și se... Dacă ar fi să îi mulțumiți unei persoane în acest moment, cine ar fi acea persoană? Persoane sunt multe și aici ne raportăm la familie, la soție care au fost alături și care m-au susținut, pentru că momente sunt destul de grele când îți vine să renunți efectiv la partea profesională. Dar, din punct de vedere profesional, repet, și persoana care țin să-i mulțumesc tot timpul pentru că am avut posibilitatea asta să învăț este doctorul Mihai Băcilă, care a avut și are în continuare calitatea asta de a crește
doctori, medici. Am înțeles, ați spus așa din suflet, v-am simțit și emoția. Și noi îi mulțumim domnului doctor Băcilă pentru ceea ce a ajuns la DEVA. Nu spun acest lucru așa să vă fac un compliment. Eu și cu dumneavoastră am început un proiect, ați fost primul invitat în proiectul Apel la Doctor, să informăm publicul telespectator cu privire la ce înseamnă ramura aceasta a medicinei, să le dăm, să-i prevenim, să-i tratăm, adică să le spuneți tot ce înseamnă informații în plus în privința aceasta. Și am văzut atât pe pagina dumneavoastră de Facebook, atât pe pagina emisiunii, pe pagina televiziunii, multe, multe comentarii și aș vrea doar să spun câteva, cele care mi-au rămas în minte. Respect, domnule doctor, mulțumesc, doctor de nota 10, felicitări. M-a tratat și pe mine domnul doctor, mulțumim, mult respect. Cu domnul doctor am născut, este medicul meu ginecolog, etc., etc. Foarte multe, cele pe care eu le-am putut citi, bănuiesc că pe pagina dumneavoastră sunt mult mai multe. Sunt sute de mesaje de apreciere pentru ceea ce faceți dumneavoastră sau ce ați făcut și ce veți face în continuare. Da, mă onorează și pe mine foarte mult aprecierile pacientelor, că practic pentru suflet, ca să zic așa, este o hrană, putem să mergem mai departe și să efectuăm intervențiile, reușim în unele situații să salvăm vieți, în unele situații să aducem vieți pe lume. Deci și am acceptat, ca să zic așa, propunerea dumneavoastră în acest proiect pentru că este foarte important să aducem informația cât mai aproape de paciente, pentru că aici stăm noi mai prost la capitolul ăsta, la informare, că dacă am reușit să informăm cât mai multă lume, categoric se va adresa tot mai multă lume către medic și putem trata sau putem depista din stadii incipiente sau doar să prevenim. Avem mai multe variante de tratament, mai multe variante și soluții. Suntem la finalul ediției, domnule doctor Răzvan Betea. Acolo este camera dumneavoastră pentru telespectatori, cei care vă văd direct doar pe dumneavoastră. Mulțumesc colegului din emisie. Mesajul dumneavoastră care este pentru cei care vă cunosc, pentru colegi, pentru familie, pentru cine doriți, pentru toți cei care v-au ascultat, v-au întâlnit la Timișoara, pe unde ați umblat, mesajul e al dumneavoastră, dacă vreți îl dați individual, dacă aveți mai multe mesaje, de final de an și de început al noului an. Cert este că le doresc tuturor un an nou fericit și cu multă sănătate, iar pacientelor să aibă încredere că tot ce facem este în scopul, deci pentru ele, pentru a le trata, a le diagnostica și să nu ezite să apeleze dacă au vreo problemă din punct de vedere medical. Vă mulțumesc tare mult pentru că ați venit să stați de vorbă cu mine și într-un alt cadru, dar și într-un alt proiect, într-o altă emisiune, într-o altă atmosferă. Vă mulțumesc că ne-ați spus câteva lucruri despre dumneavoastră și personale și din activitatea dumneavoastră în decursul anilor. Vă doresc un an nou cu sănătate și cu multe împliniri să aveți. Vă mulțumesc frumos! Doamnelor și domnilor, în continuare, așa cum spun, sunt oamenii care își dedică aproape tot timpul pentru a ne salva, pentru a ne trata. Iată că în ediția de astăzi se află un astfel de om, domnul doctor Răzvan Betea. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenție. Sper că v-a plăcut ediția. Informațiile pe care le-ați obținut au fost de bun augur. Ne revedem data viitoare cu alte informații și, bineînțeles, cu alte noutăți pentru dumneavoastră de interes general, dar și local. Vă mulțumesc tare mult, numai bine până data viitoare!